Ce vrem? Păi, în principiu vrem să trăim mai bine, vrem o economie mai puternică, vrem o Românie mai sigură pentru copiii noștri într-o Europă unită, vrem școli, vrem drumuri, vrem spitale și totuși ne învârtim în cerc. Pentru că în loc de acel mare vrem comun, avem foarte multe vreau mai mici, care nu îi includ și pe ceilalți. Pentru că ceilalți sunt prea tefeliști sau prea manipulați, prea tradiționaliști sau prea progresiști, prea rurali sau prea urbani sau prea orice altceva. Da, nu avem toți aceeași viziune și e normal, dar sigur avem și puncte comune. Dacă încercăm să ne ascultăm și să ne înțelegem, le vom găsi și vom vedea și unde greșim, iar ceilalți au dreptate, pentru că și ei au dreptate. Doar așa putem ajunge la acel mare vrem care să ne unească. Așa că hai să vorbim. Suntem Vrem, o platformă deschisă care încearcă să găsească numitorul comun al nostru, al tuturor. Hai să dezbatem, să ne contrazicem, să ne cunoaștem și să ne înțelegem. Să vedem ce vrem, iar apoi să facem.